Ea voia doar să-l provoace pe iubitul ei, dar a trimis mesajul la numărul greșit. Și ceea ce trebuia să fie doar o greșeală s-a transformat în cea mai neașteptată și periculoasă propunere din viața ei. Dacă îți plac poveștile ca aceasta, nu uita să te abonezi la acest canal, postăm zilnic. Continuăm. Soarele Bucureștiului bătea implacabil în ferestrele micului apartament din Titan. Ventilatorul se învârtea la viteză maximă, dar căldura părea să se lipească de pielea Luizei Munteanu ca o a doua piele. La 27 de ani, ea împărțea acel spațiu înghesuit cu Camelia, cea mai bună prietenă a ei de pe vremea școlii publice. Pereții subțiri erau martori tăcuți ai haosului organizat al vieților lor, facturi îngrămădite pe blatul bucătăriei americane, uniforma de la magazinul H&M atârnată în spatele ușii și o infinitate de visuri prea mari pentru a încăpea în acei 45 de metri pătrați. "Doamne, Lu, ai văzut cât e ceasul?" a strigat Camelia din baie, vocea ei concurând cu zgomotul apei de la duș. "O să întârzi iar!" Luiza s-a uitat la telefon și a înjurat încet. Întârzia, ca de obicei. A luat aparatul și a început să tasteze. Rapid un mesaj pentru Răzvan, tipul pe care îl cunoscuse la club în weekend. Seara fusese bună, muzică tare, câteva băuturi și săruturi intense schimbate pe ringul de dans. El îi ceruse numărul și îi promisese o a doua întâlnire. "Dacă ajung mai devreme azi, am putea continua de unde am rămas sâmbătă," a tastat ea, mușcându-și buza inferioară, simțind acea combinație de anxietate și excitație. Era sătulă de romane care începeau și se terminau în aceeași seară, dar ceva la Răzvan părea diferit. Poate era doar disperarea cuiva sufocat de datorii și responsabilități, căutând puțin aer proaspăt. Cu degetele grăbite și ochii încă încețoșați de somn, Luiza nu a observat că, la selectarea contactului, apăsase pe R. Stoica, contabil, în loc de Răzvan Club. A trimis mesajul și a aruncat telefonul în geantă, alergând să se îmbrace. La penthouse-ul unei clădiri de afaceri din Piața Victoriei, Rareș Stoica privea orașul prin pereții de sticlă ai biroului său. La 35 de ani, conducea una dintre cele mai de succes firme de contabilitate din țară. Mediul din jurul său era minimalist, aproape clinic, tonuri de gri, negru și alb, fără o singură fotografie personală sau obiect decorativ, care să dezvăluie ceva despre omul din spatele imperiului. Întâlnirea cu investitorii străini urma scenariul prevăzut. Cifre precise, grafice ascendente, expresii calculate de încredere. Rareș stăpânea acel dans corporativ ca pe o respirație. Costumul său italian la comandă și ceasul elvețian de la încheietura mâinii completau imaginea de perfecțiune pe care o construise meticulos de-a lungul anilor. "Domnilor, după cum puteți vedea, proiecția noastră pentru următorul trimestru." Vibrația discretă a telefonului din buzunarul interior al sacoului i-a întrerupt șirul gândurilor. În mod normal ar fi ignorat orice mesaj în timpul unei întâlniri de o asemenea anvergură, dar ceva, poate plictiseala acelei conversații previzibile, l-a făcut să ceară scuze și să verifice rapid. Mesajul pe care l-a găsit nu era nimic din ce ar fi putut anticipa. Fața lui, mereu compusă, a rămas impasibilă, dar ceva în ochii lui întunecați s-a schimbat pentru o clipă. Acesta era fără îndoială un mesaj destinat altcuiva, ceva provocator, intim, destinat cuiva pe nume Răzvan. Rareș a ezitat. Reacția normală ar fi fost să ignore, să șteargă, să uite. Dar era ceva în spontaneitatea acelei greșeli care a trezit ceva în el, un impuls care nu se potrivea cu personalitatea sa metodică. "Mă tem că ați făcut o greșeală. Nu sunt Răzvan la care vă referiți," a tastat el cu precizia celui care semnează un contract de milioane. La magazinul H&M din mall, Luiza servea o clientă exigentă când a simțit telefonul vibrând. A așteptat ca doamna să se îndepărteze pentru a verifica, imaginându-și că va fi răspunsul lui Răzvan. Când a citit mesajul, fața ei a ars de rușine. Trimisese un mesaj sugestiv unui necunoscut.
Mai rău, unui contabil, probabil vreun profesionist pe care îl consultase cu luni în urmă, când încercase să-și organizeze finanțele haotice. Îmi cer scuze pentru greșeală, mesaj trimis din eroare, a răspuns rapid, dorind să încheie acea situație jenantă. Răspunsul a venit aproape instantaneu. Greșelile duc uneori la căi interesante. Nu vă faceți griji. Luiza s-a încruntat, surprinsă de tonul aproape cochet de la un contabil. Curiozitatea a depășit jenă. Căi interesante? Cred că nu ați înțeles bine conținutul mesajului pe care l-am trimis din greșeală. În birou, Rareș a observat răspunsul cu un zâmbet discret. Întâlnirea se terminase, iar acum avea câteva minute înainte de următoarea programare. Acea mică întrerupere spărsese monotonia zilei sale, perfect orchestrate. Am înțeles perfect. Vă refereți la o întâlnire cu conotații intime cu cineva pe nume Răzvan. Ceea ce mă intrigă este că nu mi-ați șters contactul după presupusa noastră interacțiune profesională anterioară. Luiza și-a mușcat buza. Cum știa el că interacționaseră înainte? Nu și amintea de niciun contabil pe nume R. Stoica, dar munca la magazin o împiedica să continue acea conversație ciudată. A pus telefonul la loc și s-a întors la rutina epuizantă de zâmbete forțate și comisioane care abia îi plăteau facturile. Abia la sfârșitul programului, deja în autobuzul aglomerat care o ducea acasă, a răspuns: de fapt, nu am nicio idee cine sunteți sau cum a ajuns contactul dumneavoastră în telefonul meu. Poate a fost o recomandare de la cineva pentru a-mi rezolva viața financiară dezastruoasă, dar nu ne-am întâlnit niciodată. La celălalt capăt al orașului, Rareș privea pe fereastra Porsche-ului său, în timp ce șoferul îl conducea acasă. Mesajul necunoscutei l-a făcut să reflecteze. Era curios cum, după ce construise un imperiu, încă se simțea intrigat de mici ruperi de rutină, cum era aceasta. Asta face ca greșeala noastră să fie și mai interesantă, o eroare a întâmplării care ne conectează. V-ați gândit că poate nu este o greșeală, ci ceea ce unii ar numi destin? La citirea mesajului, Luiza a izbucnit într-un râs sarcastic, atrăgând atenția celorlalți pasageri obosiți din transportul public. Un milionar romantic? Asta era o noutate. Destin? Vă rog, destinul e să lucrez 10 ore pe zi pentru a câștiga un salariu minim în timp ce datoriile cresc. Eroarea a fost că am răspuns la acest mesaj și am continuat această conversație fără sens. Rareș a primit mesajul deja în apartamentul său duplex de la Penthouse, cu vedere spre parcul Herăstrău. A luat o înghițitură de whisky în timp ce contempla răspunsul. Era ceva în sinceritatea crudă a acelei femei care îl intriga. Fără filtre, fără pretenții. În lumea lui, oamenii măsurau fiecare cuvânt, calculau fiecare reacție. Acolo exista o autenticitate pe care nu o mai întâlnise de mult timp. Sinceritatea este un bun rar. Poate putem transforma această eroare în ceva reciproc avantajos. O cină, fără angajamente sau așteptări, doar o conversație între doi necunoscuți. Luiza a citit mesajul în timp ce încălzea la microunde mâncarea rămasă de cu o zi înainte. Camelia dormea deja, epuizată după tura dublă de chelneriță. Apartamentul tăcut amplifica greutatea facturilor restante de pe masă. Lasă-mă să ghicesc. Sunteți un bărbat de succes care oferă cină unei necunoscute care a trimis accidental un mesaj provocator. Asta nu sună ca începutul unui film de suspans în care protagonista naivă ajunge ciopârțită? Răspunsul lui Rareș a venit însoțit de ceva ce rar experimenta, un râs autentic. Prudența dumneavoastră este înțeleaptă, dar inutilă. Suita prezidențială a hotelului Marmoroș, mâine la ora 20:00. Cină privată, mediu sigur, fără așteptări în afară de conversație. Pot trimite un șofer să vă ia. Și pentru a demonstra că prețuiesc timpul dumneavoastră, 15.000 de lei pentru 3 ore din compania dumneavoastră. Doar conversație. Telefonul aproape i-a scăpat din mâini Luizei. 15.000 de lei pentru 3 ore? Era mai mult decât câștiga ea în mai multe luni. Mintea ei a calculat imediat tot ce ar putea rezolva cu acea sumă.
chiria restantă, tratamentul mamei pe care sistemul de stat nu îl acoperea, ratele la cardul de credit care o sufocau. Asta e o glumă bolnavă? Sau mă confundați cu o escortă de lux? Răspunsul a venit imediat. În niciun caz. Propun un schimb echitabil, timpul și sinceritatea dumneavoastră pentru bani și o experiență diferită, fără contact fizic, dacă nu este de interesul dumneavoastră. Doar o conversație reală, ceva ce a devenit surprinzător de rar în cercul meu social. Luiza a privit ecranul telefonului minute în șir. Asta era o nebunie. Să întâlnești un străin într-un hotel de lux pentru bani? Dar pe de altă parte, era doar o conversație. Într-un loc public, sigur. Și acea sumă ar rezolva atâtea probleme. Cum știu că nu sunteți un psihopat? A tastat ea, simțind inima accelerând. Căutați Rareș Stoica, CEO al Santana Consulting Group. Orice platformă profesională sau reportaj economic va avea suficiente informații pentru a-mi confirma identitatea. Luiza a căutat rapid numele pe Google. Imaginile care au apărut arătau un bărbat înalt, cu părul închis, la culoare perfect aranjat, maxilar definit și privire pătrunzătoare. Reportaje despre ascensiunea sa meteorică în lumea corporativă, interviuri în reviste de afaceri, participări la evenimente caritabile. Era real. Și era exact tipul de bărbat pe care ea nu l-ar fi întâlnit niciodată în viața ei normală. Ok, existați. Dar asta nu explică de ce cineva ca dumneavoastră ar oferi atâția bani pentru a cina cu cineva ca mine. Pentru că sunt înconjurat de oameni care spun exact ce cred că vreau să aud. Mesajul dumneavoastră accidental a fost cel mai autentic lucru pe care l-am primit în luni de zile. Considerați-o un experiment social, dacă preferați. Luiza a privit în jurul micului ei apartament. Crăpăturile din perete, canapeaua uzată, frigiderul care făcea zgomote ciudate. S-a gândit la mama ei, al cărei tratament oncologic necesita medicamente scumpe care nu erau pe lista guvernului. S-a gândit la Camelia, care lucra la 2 locuri de muncă și totuși abia reușea să respire financiar. Să presupunem că accept această propunere nebunească. Cum ar funcționa exact? Rareș a zâmbit. Jocul abia începuse. Șoferul personal vă ia de la adresa pe care o veți indica la 19:30. Sosirea la hotel prin intrarea VIP, fără expunere, cină, în suita prezidențială, serviciu de cameră premium. Conversăm până la 23:00, plata în numerar la final. Nici o altă așteptare în afară de asta. Dacă vă simțiți inconfortabil în orice moment, puteți pleca. Plata va fi proporțională cu timpul petrecut. A doua zi dimineață, Luiza a ajuns la serviciu cu cearcăne adânci. Petrecuse noaptea fără să doarmă, dezbătând cu ea însăși. Propunerea lui Rareș Stoica îi bântuia mintea ca un carusel scăpat de sub control. În timpul pauzei de prânz, s-a închis în baia magazinului și a sunat la spitalul unde mama ei era tratată. Vestea nu a fost bună. Medicul recomanda un nou medicament care nu era disponibil prin sistemul de stat. Prețul pe piață era prohibitiv pentru bugetul ei. Cu mâinile tremurânde a tastat mesajul: accept. Voi fi gata la 19:30. Răspunsul a venit simplu și direct. Trimiteți adresa dumneavoastră. Șoferul va fi acolo. Restul zilei a trecut ca o ceață. Luiza se mișca automat printre umerașele cu haine pe care nu și le-ar fi putut permite niciodată, servind clienți care cheltuiau pe o singură piesă echivalentul salariului ei lunar. Acasă a răscolit garderoba în căutarea a ceva minim potrivit pentru o cină într-un hotel de 5 stele. Opțiunile ei erau limitate. Câteva piese de bază cumpărate la promoții. O rochie neagră, simplă, purtată la interviuri de angajare, nimic care să aparțină lumii pe care era pe cale să o viziteze. Ești nebună?" a exclamat Camelia când Luiza i-a dezvăluit în sfârșit planurile. Să te întâlnești cu un necunoscut bogat într-un hotel? Asta are toate semnalele roșii posibile. Am căutat despre el, Cami. Este un om de afaceri cunoscut, apare în reviste și tot. Și vom fi într-un hotel aglomerat, nu într-un loc izolat. Și povestea asta cu 15.000 pentru o conversație? Hai, Lu, nimeni nu plătește atâta doar ca să vorbească.
Luiza a oftat, trecându-și mâinile prin părul castaniu. Uite extrasul de cont de la spital care a venit azi. Noul tratament al mamei mele costă aproape 10.000. Ce sugerezi să fac? Camelia și-a îmbrățișat prietena, îngrijorarea fiind evidentă în ochii ei. Măcar trimitem locația în timp real, și numărul mașinii, și poze, și dacă nu am vești de la tine la fiecare oră, jur că sun la poliție. La 19:25, Luiza aștepta pe trotuarul blocului ei, inima bătându-i în piept. Purta rochia neagră simplă, o pereche de cercei ieftini care imitau perle și singura sandale cu toc pe care o avea, deja cu talpa uzată. Își prinsese părul într-un coc improvizat, încercând să pară mai sofisticată decât era în realitate. Exact la 19:30, un Mercedes negru a oprit lin în fața ei. Șoferul, un bărbat de vârstă mijlocie în costum formal, a coborât și a deschis ușa din spate cu o reverență discretă. Domnișoara Munteanu? Domnul Stoica vă așteaptă. Pe tot parcursul drumului prin traficul haotic al Bucureștiului, Luiza a rămas tăcută, privind pe fereastră în timp ce lăsau în urmă periferia și intrau în cartierele elegante ale orașului. Fiecare bloc parcurs era ca traversarea unei granițe invizibile între realități paralele care coexistau în aceeași metropolă. Hotelul Marmoroș, cu arhitectura sa distinctivă, se impunea în peisaj. Luiza a simțit stomacul revoluționându-se când mașina a intrat pe intrarea privată și un concierge a apărut imediat pentru a-i deschide ușa. Pe aici, domnișoară! L-a urmat pe bărbat până la un lift privat care i-a dus direct la ultimul etaj. Când ușile s-au deschis, s-a trezit într-un scurt coridor care ducea la o singură ușă. Conciergiul a bătut de 2 ori, discret, înainte de a se îndepărta cu o mică reverență. Ușa s-a deschis și acolo era el. Rareș Stoica era și mai impresionant în persoană decât în fotografiile pe care le văzuse online. Înalt, cu umeri lați perfect conturați de costumul închis la culoare făcut la comandă. Ochii, de un maro profund aproape negru, o analizau cu o intensitate care a făcut-o să-și țină respirația. Domnișoara Luiza, a spus el, vocea gravă și controlată. Bine ați venit! Ea a înghițit în sec, adunând tot curajul pe care îl putea. Bună seara, domnule Stoica! Rareș, te rog. El a făcut un pas lateral, invitând-o să intre. Seara este despre autenticitate, nu despre formalități. Luiza a trecut pragul, intrând într-o lume pe care o cunoștea doar din filme și reviste. Suita prezidențială era mai mare decât întregul ei apartament, decorată cu un lux discret și sofisticat. Unul dintre pereți era în întregime din sticlă, oferind o vedere panoramică asupra orașului luminat. Acceptați un pahar de vin? A întrebat el, mergând spre un mic bar. Da, mulțumesc. Avea nevoie de ceva să o liniștească. Rareș a turnat 2 pahare de vin roșu, care probabil costa mai mult decât salariul ei lunar. I-a înmânat unul și a făcut un scurt gest spre balcon. Luăm cina afară? Seara este plăcută. Pe balcon, o masă era pregătită pentru 2, cu veselă fină, pahare de cristal și flori proaspete. Orașul se întindea sub ei ca un covor de lumini strălucitoare. Deci, a început el după ce s-au așezat, mesajul accidental pe care mi l-ați trimis. Pentru cine era de fapt? Luiza a simțit că îi arde fața. Un tip pe care l-am cunoscut la un club în weekend. Nu a fost nimic serios, doar, știți? O întâlnire ocazională? El a ridicat o sprânceană, cu un zâmbet ușor pe buze. Și acum sunteți aici, luând o cină mult mai puțin ocazională cu un străin, complet. Viața ia turnuri ciudate, a răspuns ea, surprinzându-se de propria ei calm. Mai ales când 15.000 de lei sunt în joc. Rareș și-a înclinat ușor capul, de parcă o studia. Sunteți mereu atât de directă? Nu văd rostul să mă prefac. Știți de ce sunt aici? Pentru a o ajuta pe mama dumneavoastră cu tratamentul medical, îmi imaginez. Șocul trebuie să fi fost evident pe fața Luizei, căci Rareș a continuat. Am căutat și despre dumneavoastră, Luiza Munteanu. 27 de ani,
vânzătoare la H&M de 3 ani, anterior a lucrat ca vânzătoare la supermarket și la un fast food. Locuiește cu o prietenă în Titan. Mama dumneavoastră, Maria Lucia Munteanu, a fost diagnosticată cu cancer acum 8 luni și urmează tratament prin sistemul de stat, cu suplimentare privată când este necesar. Luiza a simțit un fior rece pe șira spinării. Cum de... Informația este putere, a răspuns el simplu. Nu vă faceți griji, a fost o cercetare de bază, nimic invaziv. Am vrut doar să știu cu cine voi cina. Un chelner discret a apărut, servind antreul. Ceva sofisticat care implica somon și caviar pe care Luiza abia le-a recunoscut. A luat o înghițitură generoasă de vin, încercând să proceseze situația suprarealistă. Și ce-a mai dezvăluit cercetarea dumneavoastră despre mine?" a întrebat ea, încercând să recapete controlul asupra situației. Că munciți din greu, aveți grijă de mama dumneavoastră, vă plătiți facturile la timp când puteți și cu toate acestea, sistemul pare să conspire pentru a vă menține mereu la limita financiară. El a făcut o pauză, ochii lui fixați pe ai ei. Ceea ce mă intrigă este cum, în ciuda tuturor acestora, ați ezitat totuși să acceptați oferta mea. Majoritatea oamenilor nu s-ar fi gândit de 2 ori. Luiza a mișcat șervețelul de inconfortabilă, sub privirea lui pătrunzătoare. Poate pentru că am fost crescută crezând că banii ușori vin de obicei cu un preț prea mare. Înțelept, a comentat el, și rar în zilele noastre. Acum e rândul meu, a spus ea, adunând curaj. De ce sunt cu adevărat aici? Și nu veniți cu povestea asta despre autenticitate și experiment social. Bărbați ca dumneavoastră nu plătesc averi mici pentru o conversație. Rareș a studiat-o un moment înainte de a răspunde. Chiar vreți să știți? Adevărul complet? Pentru asta sunt plătită, nu-i așa? El s-a aplecat înainte, privirea pătrunzătoare fixată pe Luiza. Orașul de sub ei pulsa, indiferent la drama care se desfășura în acel penthouse. Control, a spus Rareș în cele din urmă. Toată viața mea a fost construită pe control. Fiecare aspect, fiecare detaliu, fiecare interacțiune, totul meticulos, planificat și executat. El a făcut o pauză, învârtind delicat paharul de vin între degete. Când a sosit mesajul dumneavoastră, a fost ca o aberație în sistem. Ceva neașteptat, necalculat. Și reacția mea la el a fost și mai tulburătoare. Tulburătoare cum? A întrebat Luiza, sincer intrigată. Am simțit curiozitate. Nu curiozitatea analitică pe care o folosesc în afaceri, ci ceva mai visceral. El s-a așezat pe scaun, părând ușor inconfortabil cu propria mărturisire. Oamenii ca mine nu-și permit impulsuri. Impulsurile sunt periculoase, imprevizibile. Chelnerul a reapărut, servind felul principal, un filet mignon cu sos de vin roșu însoțit de legume organice la grătar. Luiza a observat prezentarea impecabilă a farfuriei, încercând să-și ascundă disconfortul cu atâta sofisticare. Deci sunt aici pentru că reprezint un impuls?" a întrebat ea după ce chelnerul s-a retras. Sunteți aici pentru că, dintr-un motiv pe care încă nu l-am înțeles pe deplin, vreau să știu cine este femeia din spatele acelui mesaj accidental. Rareș a tăiat o bucată de carne cu precizie chirurgicală. Vreau să înțeleg ce v-a determinat să acceptați invitația mea, în ciuda semnalelor roșii evidente pe care prietena dumneavoastră le-a semnalat cu siguranță. Luiza nu a putut să-și rețină un râs nervos. Ați cercetat-o și pe prietena mea, Camelia? Nu a fost necesar. Este cursul logic de acțiune pentru orice prietenă îngrijorată. El a luat o înghițitură de vin. Are dreptate de altfel. Acceptarea unei întâlniri cu un străin într-un hotel de lux pentru bani nu este tocmai cel mai sigur comportament. Viața nu este deja sigură pentru oameni ca mine cu sau fără întâlniri misterioase, a răspuns Luiza, tăind o bucată de carne. Gustul a explodat în gura ei. Nu experimentase niciodată ceva atât de delicios.
Când trăiești mereu pe sârmă, riscurile calculate fac parte din supraviețuire. Rareș a observat-o cu un interes crescând. Elaborați, vă rog. Luiza a ezitat doar o clipă înainte de a decide că, dacă tot era acolo, ar putea măcar să fie sinceră. La urma urmei, autenticitatea ei o vindea. În fiecare zi mă trezesc la 5 dimineața, iau 3 mijloace de transport pentru a ajunge la serviciu, stau în picioare 10 ore servind oameni care cheltuiesc pe o singură bluză echivalentul salariului meu săptămânal. Mă întorc acasă, mă ocup de hârtiile de la spitalul mamei, fac calcule pentru a vedea care datorie este mai puțin urgentă și poate aștepta încă o lună. Ea a făcut o pauză pentru a lua o înghițitură de vin. În lumea mea, Rareș, siguranța este un lux. O întâlnire cu un milionar misterios este doar o altă zi în viața precară. Tăcerea care a urmat avea greutate. Rareș o privea cu o expresie pe care Luiza nu o putea descifra complet, ceva între fascinație și disconfort. Nu vă este frică de mine?" a întrebat el în cele din urmă. Da, a răspuns ea fără ezitare. Dar nu în felul în care vă imaginați. Nu mă tem că sunteți un psihopat sau ceva de genul. Mi-e frică de ceea ce reprezentați. Și ce reprezint eu? Un sistem care permite oamenilor ca dumneavoastră să ofere 15.000 de lei pentru o conversație, în timp ce oameni ca mama mea nu-și pot permite medicamente care le pot salva viața. Luiza și-a menținut privirea fermă, surprinzându-se pe ea însăși cu curajul ei. O lume în care sunt dispusă să fiu aici, acum, pentru că nu am multe alte opțiuni. Rareș a așezat tacâmurile cu grijă pe farfurie, fața o mască de control absolut. Pentru un moment, Luiza s-a temut că a mers prea departe, că a rupt fragilul acord implicit de civilizație. Dar apoi s-a întâmplat ceva neașteptat. A zâmbit. Un zâmbet mic, aproape imperceptibil, dar autentic. Fascinant, a murmurat el. Absolut fascinant. Ce? A întrebat ea confuză. Sunteți așezată în fața cuiva care v-ar putea distruge cu ușurință viața cu câteva telefoane și totuși spuneți exact ce gândiți. El a clătinat ușor din cap. Știți câți oameni fac asta în prezența mea? Niciunul. Absolut niciunul. Tensiunea dintre ei era aproape palpabilă, încărcată cu ceva nedefinit. Nu era doar contrastul social sau ciudățenia situației. Se năștea acolo o conexiune, improbabilă și tulburătoare pentru amândoi. Ce s-a întâmplat cu soția dumneavoastră?" a întrebat Luiza brusc, observând urma mai clară de pe degetul inelar stâng al lui Rareș, unde purtase în mod clar o verighetă până de curând. El a ridicat ușor sprâncenele, surprins de observația perspicace. Divorțul a fost finalizat acum 3 luni. Claudia a decis că 15 ani au fost suficienți pentru a-și da seama că nu era fericită alături de mine. Îmi pare rău?" a spus Luiza automat. Nu-ți pare rău. Avea dreptate. Rareș a ridicat din umeri cu o indiferență care nu părea în totalitate convingătoare. Căsătoria noastră a fost mai mult un contract social decât o uniune emoțională. Fiica unuia dintre cei mai mari acționari ai companiei, căsătorie avantajoasă pentru ambele familii, clauze prenupțiale detaliate, așteptări clare. Asta sună... Luiza a căutat cuvântul potrivit. Rece, a completat el. Este singura modalitate de a gestiona relațiile când sunt atât de multe în joc. Dragostea este imprevizibilă, prin urmare, periculoasă. Chiar credeți asta? Este o constatare bazată pe dovezi, nu o credință. El a făcut un gest către chelner, care a început prompt să strângă farfuriile. Părinții mei au avut o căsătorie din dragoste, cum se spune. Tatăl meu era un mic antreprenor, mama mea profesoară de literatură. Când afacerea lui a dat faliment, dragostea nu a plătit facturile, dragostea nu a împiedicat certurile, depresia, alcoolismul, dragostea nu l-a împiedicat să abandoneze o familie cu datorii și un copil de 10 ani. Revelația neașteptată a lăsat-o pe Luiza momentan fără cuvinte. Pentru prima dată în acea seară, întrezărea omul din spatele fațadei lustruite.
De aceea ați devenit obsedat de control, a concluzionat ea blând. Prefer să-i spun strategie de supraviețuire. El a ridicat din numeri, de parcă ar fi discutat despre vreme. A funcționat bine până acum. Chiar a funcționat? Luiza și-a înclinat capul, studiindu-l. Păreți, singur. Rareș a privit-o lung înainte de a răspunde. Singurătatea este un preț acceptabil pentru siguranță. Desertul a fost servit. O compoziție elaborată de ciocolată belgiană și fructe de pădure care, într-un alt context, ar fi uimit-o pe Luiza. Dar acum, prinsă în acel joc ciudat de revelații, abia a observat ce mânca. Deci, pe scurt, a spus ea, așezând șervețelul pe masă, m-ați adus aici pentru că sunt un descontrol în viața dumneavoastră perfect controlată. O aberație în sistem. Prefer să vă consider un experiment. El o privea cu intensitate. O oportunitate de a explora descontrolul într-un mediu controlat. Și când se va termina experimentul? Peste... Luiza a consultat discret ceasul. Puțin peste o oră? Asta depinde de rezultate. Rareș s-a ridicat, mergând spre marginea balconului. Orașul de sub ei era un ocean de lumini pâlpâitoare. Vino aici! Ceva în vocea lui, nu o poruncă, ci aproape o rugăminte reținută, a făcut-o pe Luiza să se ridice și să îi se alăture la margine. Au stat unul lângă altul, contemplând Bucureștiul. Privește asta, a spus el blând. Milioane de vieți, milioane de povești care se întâmplă simultan și, dintr-un motiv inexplicabil, liniile noastre s-au intersectat. Din cauza unei greșeli de tastare, a observat Luiza, încercând să mențină tonul ușor, în ciuda tensiunii crescânde dintre ei. Nu există coincidențe, doar tipare pe care încă nu le înțelegem pe deplin. Erau aproape acum, brațele lor aproape atingându-se. Luiza simțea căldura emanând din corpul lui, parfumul discret și scump pe care îl folosea. Pentru un moment amețitor, și-a imaginat cum ar fi dacă el ar atinge-o. Pot face o altă propunere? A întrebat Rareș brusc, întorcându-se să o privească. Ce fel de propunere? Luiza a simțit inima accelerând, o combinație de aprehensiune și ceva mai tulburător. Așteptare. Un aranjament mai permanent. Cuvintele lui erau măsurate, precise, ca tot ceea ce făcea. Întâlniri regulate, de 2 ori pe săptămână. O compensație lunară fixă, să spunem 50.000 de lei. Luiza a simțit aerul ieșindu-i din plămâni. 50.000 pe lună, mai mult decât suficient pentru tratamentul mamei dumneavoastră, pentru a vă achita datoriile și a stabili o rezervă financiară confortabilă. El vorbea ca și cum ar fi propus un contract de afaceri. În schimb, vreau compania dumneavoastră. Cine? Câteva evenimente sociale ocazionale, conversații ca aceasta. Și intimitate? A întrebat Luiza, vocea aproape o șoaptă. Doar dacă și când veți dori. Rareș și-a menținut privirea fermă. Nu este vorba despre sex, Luiza. Este vorba despre conexiune. Ceva ce am descoperit în această seară a fi mult mai valoros și mai rar decât îmi imaginam. Luiza a făcut un pas înapoi, încercând să-și organizeze gândurile. Propunerea era absurdă, indecentă și, în același timp, tentantă mai mult decât ar fi vrut să admită. Îmi oferiți să fiu... ce? Escorta dumneavoastră? Amantă de închiriat? Cuvintele îi ieșeau încărcate de confuzie și o urmă de indignare. Vă ofer un parteneriat. El nu a dat înapoi. 2 adulți cu nevoi complementare care stabilesc un acord reciproc avantajos. Asta este... A căutat ea cuvântul potrivit. Dezumanizant. Să transform conexiunea umană într-o tranzacție comercială. Orice relație este o tranzacție, Luiza. Diferența este că sunt transparent în privința termenilor. Rareș a făcut un pas spre ea. Gândiți-vă, în lumea corporativă, plătesc consultanți pentru a-mi oferi perspective diferite. De ce ar fi diferit să plătesc pentru perspectiva dumneavoastră, compania dumneavoastră, autenticitatea,
Dumneavoastră? Pentru că nu sunt un serviciu care să fie contractat. Ea și-a încrucișat brațele, încercând să creeze o barieră fizică între ei. Am sentimente, demnitate și respect asta profund. Pentru prima dată în acea seară, vocea lui Rareș demonstra o emoție autentică, urgență. Tocmai de aceea vă vreau în viața mea, mă faceți să mă simt din nou om. Tăcerea care a urmat apăsa cu posibilități nespuse. Luiza privea orașul de jos, simțindu-se împărțită între lumi. O parte din ea voia să refuze indignată, să-și păstreze puținul care îi mai rămânea din demnitate. O altă parte, partea care se trezea la 5 dimineața pentru a înfrunta 3 mijloace de transport, care plângea ascunsă după ce vedea extrasul bancar, care ținea mâna mamei în timp ce aceasta suferea de dureri, acea parte îi șoptea insistent că doar un prost ar refuza o asemenea oportunitate. Am nevoie de timp să mă gândesc, a răspuns ea în cele din urmă. Rareș a încuviințat, respectând spațiul pe care ea îl crea între ei. Desigur, deciziile importante nu ar trebui luate sub presiune. El a mers la un birou din cameră, a deschis un sertar și s-a întors cu un plic. Cei 15.000 de lei, conform înțelegerii, și cartea mea personală cu numărul meu privat. Luiza a acceptat plicul cu mâini ușor tremurânde. Greutatea banilor era tulburătoare, nu mai ținuse niciodată atâția deodată. Șoferul vă stă la dispoziție când doriți să plecați, a adăugat el. Cred că e timpul, a răspuns ea, brusc nerăbdătoare să scape de acea situație, de acea tentație, de acel bărbat care îi tulbura simțurile în moduri pe care nu voia să le admită. Rareș a încuviințat doar menținând o distanță respectuoasă în timp ce o însoțea până la ușă. Aștept răspunsul dumneavoastră fără presiune. În liftul privat, singură cu gândurile ei, Luiza și-a permis să respire adânc pentru prima dată în ore. Capul îi învârtea nu doar de la vinul scump, ci de la propunerea suprarealistă pe care tocmai o primise. 50.000 pe lună, libertate financiară, sănătatea mamei ei, dar și un contract nescris, așteptări nedeclarate, o viață în umbra unui bărbat puternic. În mașina luxoasă care o ducea înapoi la realitatea ei, Luiza a deschis plicul, numărând discret bancnotele. Totul era acolo, conform promisiunii. Lângă bani, cartea personală a lui Rareș, minimalistă, doar cu numele lui și un număr de telefon. Altă destinație, domnișoară? A întrebat șoferul politicos. Luiza a ezitat pentru un moment. Da, vă rog, Spitalul Floreasca, secția de urgență. Deși era târziu în noapte, trebuia să-și vadă mama, să simtă pământul ferm al realității pe care o cunoștea înainte de a lua orice decizie. Maria Lucia dormea când Luiza a intrat silențios în camera de spital. Chiar și în somn, semnele bolii erau evidente pe fața ei slabă și palidă. Luiza s-a așezat pe scaunul de lângă pat, ținând ușor mâna mamei. Fiică! Maria Lucia a deschis ochii, vocea slabă. Ce faci aici la ora asta? Voiam doar să te văd, mamă. Luiza a forțat un zâmbet. Cum te simți? Mai bine acum că ești aici. Femeia mai în vârstă a strâns slab mâna fiicei. Dar tu ar trebui să te odihnești. Ai de lucru mâine dimineață. Luiza a simțit un nod formându-se în gât. Mama ei, chiar și slăbită de boală, încă se îngrijora mai mult pentru ea decât pentru sine. Mamă, și dacă ți-aș spune că am găsit o modalitate de a plăti pentru tratamentul complet? Noul medicament pe care doctor Mihai l-a sugerat? Sesiunile de fizioterapie, totul? Maria Lucia s-a încruntat. Ce modalitate, fiică? Nu faci nimic periculos, nu-i așa? Întrebarea a lovit-o pe Luiza ca o palmă. Ce anume lua în considerare? Să-și vândă compania, timpul, potențial, corpul unui bărbat pe care abia îl cunoștea? Era asta periculos? Imoral? Sau doar o soluție practică pentru o situație disperată? Desigur că nu, mamă. E doar un job suplimentar care a apărut. Minciuna i-a ieșit ușor. Poate pentru că o parte din ea voia să creadă că era doar atât. Un job, o tranzacție profesională. Deja muncești atât de mult, fiica mea. Maria Lucia a oftat.
Nu vreau să-ți sacrifici viața pentru mine. Nu este un sacrificiu când e vorba de tine, mamă. Luiza a sărutat fruntea femeii care sacrificase totul pentru a o crește singură după moartea prematură a tatălui. Acum odihnește-te, mâine vorbim mai mult. La ieșirea din spital, aerul nocturn al Bucureștiului i-a lovit fața ca o amintire a realității care o aștepta. Șoferul încă aștepta cu răbdare. Acasă acum, te rog, a cerut ea, rezemându-se pe scaunul de piele moale. Pe tot parcursul drumului, cartea lui Rareș îi ardea în buzunar ca o promisiune periculoasă, un bilet către o lume care nu era a ei. 50.000 pe lună, libertate financiară, sănătatea mamei ei, dar și un contract nescris, așteptări nedeclarate, o viață în umbra unui bărbat puternic. Când mașina a oprit în fața modestului ei bloc din titan, diferența dintre cele două lumi nu fusese niciodată atât de frapantă. Pe de o parte, luxul discret reprezentat de Mercedes, șoferul politicos, plicul plin cu bani. Pe de altă parte, clădirea cu vopseaua scorojită, intrarea slab iluminată, problemele cotidiene care o așteptau. Mulțumesc, i-a spus ea șoferului, care a încuviințat doar respectuos. Camelia era trează, așteptând cu nerăbdare în mica sufragerie. S-a ridicat dintr-un salt când Luiza a intrat. Doamne, Lu, ești bine? Ce s-a întâmplat? Te-a rănit? De ce nu răspundeai la mesaje? Luiza s-a prăbușit pe canapeaua uzată, epuizată fizic și emoțional. Sunt bine, Cami, doar trebuia să procesez totul. Și atunci? Cum a fost? Ciudat, suprarealist. Luiza și-a scos pantofii strâmți, masându-și picioarele dureroase. El este diferit de cum mi-am imaginat. Diferit cum? Mai puțin psihopat și mai mult pervers? Camelia s-a așezat lângă prietena ei, expresia oscilând între îngrijorare și curiozitate. Nici una, nici alta, de fapt. Luiza a ezitat, nesigură cât ar trebui să dezvăluie. El este controlat, rece într-un fel, dar și este ceva mai mult acolo, ceva aproape uman, a sugerat Camelia cu un râs nervos. Exact. Luiza și-a privit prietena și mi-a făcut o propunere. Ce fel de propunere? Vocea Cameliei a căpătat un ton defensiv. Luiza a respirat adânc înainte de a răspunde. 50.000 de lei pe lună pentru a-i fi companie. Întâlniri regulate, cine, câteva evenimente. La naiba, Lu. Camelia a deschis ochii mari. Vrea să-ți fii amantă fixă? Nu neapărat. A spus că intimitatea s-ar întâmpla doar dacă aș vrea eu. Luiza și-a rezemat capul de canapea, închizând ochii. E o nebunie, nu-i așa? Ar trebui să spun nu și să-mi văd de viață. Camelia a tăcut pentru un moment, ceva rar pentru ea. Cât costă noul tratament al doamnei Lucia? Aproape 10.000 pe lună, pe lângă celelalte cheltuieli de spital. Și cât câștigi la magazin? Știi foarte bine. Salariu minim plus comisioane când am noroc. Camelia a oftat profund. Uite, Lu, sunt prietena ta. Ar trebui să-ți spun că asta e o nebunie, că meriți mai mult, că ar trebui să-l trimiți pe tipul ăsta la naiba. Ea a făcut o pauză, ținând mâinile prietenei. Dar sunt și realistă, te-am văzut plângând ascunsă după ce ai văzut facturile de la spital. Te-am văzut vânzând puținele tale bijuterii de familie pentru a cumpăra medicamente. Și acum apare tipul ăsta oferind o cale de ieșire. O cale de ieșire care înseamnă să mă vând. Vocea Luizei era o șoaptă. Toată lumea se vinde într-un fel, prietenă. Camelia a ridicat din umeri. Eu mă vând în fiecare zi servind băuturi unor afaceriști proști care mă tratează ca pe un obiect. Tu te vinzi la magazin suportând clienți snobi. Diferența este prețul. Luiza s-a ridicat brusc, mergând la fereastră. Afară, periferia Bucureștiului dormea neliniștită, o lume de luptă și supraviețuire pe care o cunoștea atât de bine. Undeva la orizont, zgârie norii centrului financiar străluceau ca promisiuni îndepărtate. Și dacă mă pierd în acest proces, a întrebat ea, mai mult pentru ea însăși decât pentru prietena ei. Ești cea mai echilibrată persoană pe care o cunosc, Lu.
Dacă cineva poate naviga în aceste ape fără să se nece, ești tu. Camelia s-a apropiat, îmbrățișând-o pe la spate. Dar oricare ar fi decizia ta, voi fi aici. Întotdeauna. În acea noapte, Luiza nu a dormit. Orele au trecut în timp ce privea tavanul, împărțită între lumi, între alegeri, între versiuni posibile ale ei însăși. Ceea ce începuse ca o greșeală de tastare deschisese o ușă către un univers paralel, o cale alternativă pe care nu și-o imaginase niciodată disponibilă. A doua zi dimineață, după un duș rapid și o ceașcă de cafea tare, a luat telefonul. Numărul de pe cartea lui Rareș era deja memorat. Cu degete tremurânde, dar hotărâte, a tastat. Am câteva condiții pentru acordul nostru. Răspunsul a venit aproape instantaneu, de parcă el ar fi așteptat. Ascult. În primul rând, îmi păstrez slujba la magazin, cel puțin deocamdată. În al doilea rând, fără intimitate fizică în primele 2 luni, trebuie să ne cunoaștem mai bine înainte de orice. În al treilea rând, viața mea personală rămâne a mea. Nu voi locui cu dumneavoastră și nu voi fi la dispoziția dumneavoastră 24 de ore. În al patrulea rând, banii vor fi depuși într-un cont separat pe care îl voi folosi exclusiv pentru tratamentul mamei mele și pentru urgențe. În al cincilea și ultimul rând, dacă în orice moment oricare dintre noi dorește să încheie acordul, o facem civilizat, fără drame sau represalii. Luiza a recitit mesajul de 3 ori înainte de a-l trimite. Fiecare cuvânt fusese ales cu grijă, echilibrând asertivitatea și diplomația. O parte din ea spera ca Rareș să refuze, să-i sublinieze că nu era în poziția de a face cereri, asta i-ar fi ușurat decizia. Dar răspunsul care a venit a fost diferit. Condițiile acceptate cu o adăugare. Aș dori să mă însoțiți la un eveniment caritabil sâmbăta viitoare. Important pentru afacerile mele. Voi trimite un stilist la apartamentul dumneavoastră mâine pentru a vă procura o rochie potrivită. Șoferul la 19:00. Acceptabil? Luiza a simțit stomacul strângându-se. Un eveniment caritabil. Oameni bogați, influenți. O lume pentru care nu era pregătită. Nu știu dacă sunt pregătită pentru un eveniment public atât de curând, a răspuns sincer. De înțeles. Dar tocmai de aceea sugerez să începem așa. Un mediu controlat, cu protocol clar. Trebuie doar să zâmbiți și să stați lângă mine. Nimic mai mult. Următorul mesaj a venit rapid. În plus, evenimentul este în beneficiul copiilor cu cancer. Spitalul organizator este partener al clinicii unde mama dumneavoastră urmează tratament. Asta a luat-o prin surprindere. Cum știa unde era tratată mama ei? Cât de departe mergea cercetarea lui despre ea? Ideea ar fi trebuit să fie înspăimântătoare, dar dintr-un motiv oarecare, Luiza s-a trezit, aproape măgulită de interesul detaliat. Bine, voi fi gata sâmbătă. Excelent. Detalii despre stilist mâine. Noapte bună, Luiza. A privit telefonul mult timp după acea schimb de mesaje. Era oficial acum. Făcuse o înțelegere cu Rareș Stoica, CEO al Santana Consulting Group, unul dintre cei mai puternici oameni din București. O înțelegere care îi va schimba viața complet. A doua zi, exact la ora 14:00, soneria apartamentului ei a sunat. Camelia, care își luase liber special pentru a o susține pe prietena ei în această nouă etapă, a deschis ușa și a găsit o femeie elegantă de aproximativ 40 de ani, impecabil îmbrăcată, cărând mai multe genți. Bună ziua, sunt Monica Vasilescu, stilist personal. O caut pe domnișoara Luiza Munteanu. Luiza a apărut în sufragerie, nervoasă. Eu sunt. Monica a evaluat-o discret de sus până jos cu ochii experimentați. Domnul Stoica a explicat situația. Avem mult de lucru, dar nimic ce nu putem rezolva. În următoarele 3 ore, micul apartament s-a transformat într-un atelier improvizat. Monica adusese o selecție de rochii de gală, toate de designeri renumiți. Luiza a aprobat cel puțin 10 modele diferite, în timp ce stilista lua notițe și măsuri pentru ajustări. Aceasta este perfectă, a declarat,
Monica, în cele din urmă, când Luiza a ieșit din cameră purtând o rochie lungă de mătase verde smarald, cu detalii delicate din dantelă la decolteu și pe spate. Culoarea completează tonul pielii dumneavoastră și vă scoate în evidență ochii, elegantă fără a fi evidentă, sofisticată fără să pară că încearcă prea mult. Luiza abia se recunoștea în reflexia oglinzii pe care o ținea Camelia. Rochia îi îmbrățișa curbele naturale fără a fi vulgară, transmițând o eleganță pe care nu și-o imaginase niciodată că o posedă. Acum pantofii, bijuterii, geantă. Monica a continuat, deschizând o altă geantă. Și trebuie să vorbim despre păr și machiaj. Am programat o întâlnire la Spa Athenei Palace Hilton pentru sâmbătă după amiază. Coafor, manicură, tratament facial, pachetul complet. Chiar este necesar tot acest lucru? A întrebat Luiza, simțindu-se simultan entuziasmată și intimidată de atâta atenție. Absolut. Monica nu lăsa loc de întrebări. Nu este vorba doar de frumusețe, ci de încredere. Când veți intra în acel salon, zeci de oameni care se consideră superiori vă vor observa, încercând să găsească defecte. Misiunea noastră este să ne asigurăm că nu găsesc niciunul. După ce Monica a plecat, lăsând rochia și toate accesoriile organizate cu grijă, Camelia a privit-o pe prietena ei cu o expresie împărțită între admirație și îngrijorare. Asta e o nebunie, Lu, cenușăreasa din viața reală. Doar că fără finalul fericit garantat, a răspuns Luiza, punând cu grijă rochia în dulap. Și cu o înțelegere mult mai puțin romantică. Sâmbăta a sosit mai repede decât se aștepta Luiza. Orele petrecute la spaul de lux au trecut ca un vis neclar, oamenii având grijă de fiecare centimetru al corpului ei, transformându-i părul, unghiile, pielea. Era ciudat să fie în centrul atâtor atenții, să aibă oameni concentrați exclusiv pe a o face să arate cea mai bună versiune posibilă a ei însăși. Când a fost aplicat ultimul retuș de machiaj și a putut în sfârșit să se privească în oglindă, transformarea era inegabilă. Nu era doar aspectul, ceva în postura ei se schimbase. O nouă încredere apărea, încă fragilă, dar prezentă. Șoferul a sosit punctual la ora 19. Luiza și-a luat rămas bun de la Camelia, care nu se mai putea opri din a face poze cu telefonul. Parcă îmi trimit fiica la balul de absolvire, a glumit prietena cu ochii înlăcrimați. Promiți că îmi vei trimite mesaje pe parcursul serii? Promit, a răspuns Luiza, îmbrățișând-o. Și nu-ți face griji, e doar un eveniment, voi fi acasă înainte de miezul nopții. Bine, cenușăreaso, doar să nu-ți pierzi pantoful. În mașina luxoasă, Luiza încerca să-și controleze anxietatea crescândă. Mii de scenarii îi treceau prin cap. Și dacă ar spune ceva greșit? Și dacă s-ar împiedica? Și dacă toți ar observa imediat că ea nu aparținea acelei lumi? Vehiculul a oprit în fața hotelului Intercontinental București, în centrul orașului. Un concierge i-a deschis ușa, iar Luiza a simțit toate nesiguranțele revenind cu forță maximă la vederea intrării iluminate, a mașinilor de lux care soseau, a femeilor, în rochii extrem de scumpe, a fotografilor care înregistrau fiecare sosire. Domnul Stoica a rugat să vă informez că vă va întâlni în lobby, a spus șoferul politicos. Luiza a respirat adânc și a mers spre intrare, încercând să-și amintească toate sfaturile pe care Monica îi le dăduse despre postură și mișcare. Salonul principal al hotelului era uimitor, candelabre de cristal, aranjamente florale elaborate, chelneri circulând cu pahare de șampanie. Și atunci l-a văzut. Rareș stătea lângă o coloană de marmură, vorbind cu doi bărbați în costum. Chiar și printre oameni clar importanți, el se remarca, exista o aură de autoritate naturală care emana din el, ceva ce depășea hainele scumpe sau postura impecabilă. Când privirile lor s-au intersectat prin salon, s-a întâmplat ceva ciudat. Lumea din jur părea să încetinească, sunetele s-au diminuat și pentru un moment fugitiv erau doar ei doi în acel spațiu imens. Luiza a văzut ceva schimbându-se în privirea lui. Surpriză,
admirație și ceva mai mult, ceva ce nu putea numi. Rareș și-a cerut scuze bărbaților cu care vorbea și a mers spre ea. Fiecare pas pe care îl făcea spre ea făcea inima Luizei să accelereze puțin mai mult. "Ești uimitoare!" a spus el când a ajuns în sfârșit în fața ei, vocea mai joasă și mai răgușită decât de obicei. "Mulțumesc!" a răspuns Luiza, simțind că-i arde fața. "E meritul echipei dumneavoastră de transformare." "În niciun caz!" Rareș i-a oferit brațul, un gest elegant și desuet. Ei doar au accentuat ceea ce era deja acolo. Luiza a acceptat brațul oferit, simțind fermitatea mușchilor sub costumul perfect croit. Căldura contactului, chiar și prin straturile de țesătură, a trimis un fior neașteptat pe șira spinării. "Nervoasă?" a întrebat el discret în timp ce o ghida prin salon. Terifiată ar fi o descriere mai precisă. Rareș s-a aplecat ușor, vorbind aproape de urechea ei. "Nu trebuie să fii. Toți de aici sunt atât de preocupați de propriile lor apariții, încât abia o vor observa pe a ta. În plus, ești, fără exagerare, cea mai frumoasă femeie din acest salon." Comentariul, spus cu atâta convingere, a surprins-o pe Luiza. Era un compliment calculat pentru a o liniști sau exista sinceritate în spatele acelor cuvinte? "Hai să intrăm," a continuat el, conducând-o spre salonul principal unde avea loc evenimentul. "Câteva persoane pe care trebuie să le cunoști." Orele următoare au fost un carusel de emoții pentru Luiza. Rareș o prezenta unor oameni de afaceri importanți, politicieni influenți, celebrități, mereu cu aceeași frază: "Aceasta este Luiza Munteanu, însoțitoarea mea în această seară." Ambiguitatea termenului însoțitoare nu trecea neobservată, lăsa loc pentru diverse interpretări. Surprinzător, Luiza a descoperit că putea naviga în acele ape sociale mai bine decât se aștepta. Autenticitatea ei naturală funcționa ca un diferențiator în acel mediu de zâmbete repetate și conversații superficiale. Când un senator a încercat să o impresioneze cu povești despre călătoriile sale internaționale, ea a răspuns cu o întrebare simplă despre politicile publice de sănătate pe care le susținea, lăsându-l momentan fără răspuns. Rareș, care observa interacțiunea de aproape, nu a putut să-și rețină un zâmbet discret. "Ești plină de surprize," a comentat el când au avut în sfârșit un moment singuri, stând lângă una dintre marile ferestre ale salonului. "Majoritatea oamenilor încearcă să se încadreze, să imite. Tu pur și simplu ești." "Nu știu să fiu altcineva," a ridicat Luiza din umeri. "În plus, am încercat să imit accentul afectat al acelei femei în roz și aproape m-am sufocat." Rareș a râs. Un râs autentic, spontan, care i-a surprins pe amândoi. "L-ai văzut pe bărbatul de lângă scenă, cu părul grizonat vorbind cu femeia în rochie aurie?" "Da, cine este?" "Anton Mureșan, proprietara jumătate din Transilvania, miliardar din agrobusiness." Rareș a luat o înghițitură de șampanie. "Săptămâna trecută, la o întâlnire, mi-a spus că ar trebui să-mi diversific investițiile în terenuri productive din centrul vest. Când l-am întrebat despre problema de mediu, a spus că ecologiștii sunt comuniști deghizați." Luiza a deschis ochii mari. "Și ce i-ai răspuns?" "Ce răspunde un om de afaceri? Am zâmbit politicos și am schimbat subiectul." Rareș o privea cu intensitate. "Dar știi ce voiam să spun? Că oameni ca el sunt motivul pentru care țara noastră rămâne prinsă în cicluri de exploatare prădătoare." "De ce nu ai spus?" "Pentru că afacerile și ideologia rareori se amestecă bine." El a oftat. "Aici, în acest mediu, toți jucăm roluri. Purtăm măști. Unii dintre noi atât de mult timp încât uităm cum e să fim fără ele." Era o vulnerabilitate neobișnuită în vocea lui, o deschidere pe care Luiza nu o aștepta. S-a întrebat cât din acea revelație era rezultatul șampaniei și cât era o nevoie autentică de conexiune. "Și care este rolul meu aici?" a întrebat ea blând. "Iubita trofeu? Însoțitoarea misterioasă?" "Rolul tău!" Rareș s-a apropiat ușor, ochii lui fixați pe ai ei. "Este să-mi amintești că există o lume dincolo de acești pereți."
O lume în care oamenii spun ce gândesc, simt ce demonstrează. Momentul a fost întrerupt de începerea licitației caritabile. Toți s-au întors spre scenă, unde un celebru prezentator de televiziune prelua rolul de licitator. Piese de artă, experiențe exclusive și alte obiecte de lux urmau să fie licitate pentru a strânge fonduri pentru copiii cu cancer. În timpul licitației, Luiza l-a observat pe Rareș cu o fascinație crescândă. El participa activ, oferind sume generoase, mereu cu aceeași expresie, controlată. Pentru observatorii externi, era doar un alt om de afaceri bogat care își făcea partea pentru marketingul social. Dar Luiza începea să vadă dincolo de fațadă. Când a fost anunțată o experiență specială, o săptămână însoțind medici la spitalul de copii, Grigore Alexandrescu, interacționând cu copiii aflați în tratament, Rareș a ridicat oferta la o valoare care a făcut publicul să șoptească aprobator. 200.000 de lei, de la domnul Rareș Stoica, a anunțat licitatorul cu entuziasm. Luiza l-a privit cu surprindere. Chiar vreți să petreceți o săptămână într-un spital de copii? Nu, a răspuns el, ochii încă fixați pe scenă. Dar spitalul are nevoie de bani mai mult decât am eu nevoie de 200.000 de lei. Ceva în acel moment, sinceritatea crudă, generozitatea fără tam-tam, a făcut ceva să se schimbe în interiorul Luizei. Era ca și cum ar fi văzut pentru prima dată omul real din spatele personajului Rareș Stoica, CEO. Evenimentul a urmat cursul său previzibil. Discursuri, aplauze, mai multă șampanie, fotografii strategice pentru rețelele sociale. Dar acum exista o tensiune diferită între Luiza și Rareș. Un curent invizibil, care părea să-i apropie chiar și atunci când vorbeau cu alte persoane. A fost în timpul unei melodii lente, când Rareș a invitat-o la dans, conducând-o spre centrul salonului, unde alte cupluri se mișcau deja pe ritmul orchestrei live. Trebuie să vă avertizez că nu știu să dansez, a mărturisit Luiza, când el i-a așezat o mână respectuos pe talie. Nu trebuie să știi, doar urmează mișcarea mea, a răspuns el ghidând-o ușor. Corpurile lor erau aproape acum, mai aproape decât fuseseră vreodată. Luiza simțea căldura emanând din el, parfumul subtil pe care îl folosea, respirația controlată. Era ceva profund, intim în a fi așa, mișcându-se în sincron, înconjurați de oameni și totuși izolați în propria lor bulă. Mulțumesc că ai venit în această seară, a murmurat Rareș, buzele lui periculos de aproape de urechea ei. Ai transformat ceea ce ar fi fost doar un alt eveniment plictisitor în ceva memorabil. Îmi îndeplinesc doar partea noastră de înțelegere, a răspuns Luiza, încercând să-și mențină controlul asupra senzațiilor care o invadau. Este mai mult decât atât și știi asta. Ochii lui s-au întâlnit cu a ei, intenși și întrebători. Se întâmplă ceva între noi, Luiza, ceva ce nu era în contract. Înainte ca ea să poată răspunde, au fost întrerupți. O femeie elegantă, blondă, de aproximativ 30 și ceva de ani, s-a apropiat, cu un zâmbet perfect calculat pe fața impecabil machiată. Rareș cât timp, a spus femeia, vocea ei melodioasă purtând un ușor accent pe care Luiza nu a putut să-l identifice. Credeam că ești în Europa. Rareș s-a îndepărtat ușor de Luiza, dar a menținut o mână ferm pe talia ei. Claudia, nu mă așteptam să te văd aici. Numele a făcut-o pe Luiza să înghețe pe interior. Claudia, fosta soție. Femeia care împărtășise 15 ani din viața lui Rareș. M-am întors săptămâna trecută. Tata a insistat să particip la eveniment. Probleme de imagine corporativă, înțelegi? Claudia și-a îndreptat în sfârșit privirea spre Luiza, evaluând-o rapid de sus în jos. Și nu ai de gând să-mi prezinți prietena ta? Desigur, Luiza Munteanu, aceasta este Claudia Monteiro. Rareș a făcut prezentările cu o neutralitate studiată. Încântată, Claudia a oferit mâna cu unghii perfect manicurate. Și cum v-ați cunoscut? Întrebarea aparent inocentă
purta un subtext care nu i-a scăpat Luizei. Era un test, o modalitate de a stabili teritoriul, de a-și confirma suspiciunile despre natura relației lor. Într-un mod destul de neobișnuit, de fapt, a răspuns Luiza înainte ca Rareș să poată interveni. O greșeală de tastare ne-a apropiat. Claudia a ridicat o sprânceană perfectă. Fascinant. Și ce faci, dragă? Sunt vânzătoare într-un magazin H&M, a răspuns Luiza cu onestitate, observând reacția celeilalte femei. Zâmbetul Claudiei a căpătat un aer de satisfacție, ca și cum suspiciunile ei fuseseră confirmate. Cât de revigorant! Rareș a avut întotdeauna un interes aparte pentru proiectele sociale. Implicația era clară și crudă. Luiza a simțit lovitura, dar și-a menținut postura dreaptă și privirea fermă. Rareș lângă ea s-a încordat vizibil. Dacă ne scuzați, Claudia, trebuie să salutăm gazda, a spus el, vocea lui mai rece decât o auzise Luiza până atunci. Desigur, nu vreau să-ți stric proiectul. Claudia a zâmbit dulce. Luiza, dragă, dacă ai nevoie de vreo îndrumare despre cum să navighezi în această lume, îți stau la dispoziție. Am destulă experiență cu Rareș și cu tiparele lui. Înainte ca oricare dintre ei să poată răspunde, ea s-a îndepărtat cu grație, lăsând în urmă o tensiune palpabilă. Îmi pare rău pentru asta, a spus Rareș când au rămas din nou singuri, vocea lui tensionată. Pare fermecătoare, a comentat Luiza, încercând să mențină tonul ușor în ciuda disconfortului. Claudia a fost întotdeauna maestru în atacuri subtile deghizate în amabilități. Rareș a oftat, trecându-și mâna prin păr într-un gest rar de frustrare. Vrei să pleci? Luiza a luat în considerare oferta pentru un moment. Ar fi fost mai ușor să fugă, să evite acea confruntare, acea lume care o vedea clar ca pe o intrusă. Dar ceva din interiorul ei s-a răzvrătit împotriva acestei idei. Nu, a răspuns cu fermitate. Nu-i vom oferi această plăcere. Un zâmbet lent s-a format pe buzele lui Rareș. Ești cu adevărat surprinzătoare, Luiza Munteanu. Au rămas la eveniment acum cu o hotărâre reînnoită. Rareș o ținea aproape. Mâna lui, atingându-i ocazional partea de jos a spatelui, un gest care era simultan protector și posesiv. Pentru orice observator, păreau un cuplu și poate, și-a dat seama Luiza cu un amestec de alarmă și excitație, începeau încet să devină ceva asemănător. Momentul decisiv al serii a venit mai târziu, când Luiza a ieșit să folosească toaleta feminină. Când a terminat de retușat rujul, a observat-o pe Claudia intrând, reflexia ei elegantă apărând în oglindă. În sfârșit singure, a comentat femeia mai în vârstă, poziționându-se lângă Luiza pentru a-și verifica propriul machiaj. Voiam să-ți dau câteva sfaturi, de la femeie la femeie. Luiza a rămas tăcută, observând-o prin oglindă. Rareș este un bărbat fascinant, nu-i așa? A continuat Claudia, reaplicând rujul cu precizie. Puternic, bogat, fermecător când vrea. Și acea aură de mister, de control absolut, este aproape irezistibilă. Unde vrei să ajungi exact? A întrebat Luiza, sătulă de jocuri. Vreau doar să înțelegi în ce te bagi. Claudia s-a întors să o privească direct. Nu ești prima, știi? Rareș are un tipar. Găsește femei, să spunem, mai puțin privilegiate. Le transformă. Un Pigmalion modern. E ca un proiect de caritate pentru el. Un experiment social. Cuvintele au lovit-o pe Luiza ca niște săgeți precise, țintind exact în cele mai profunde nesiguranțe ale ei. Nu asta se temuse și ea însăși? Să fie doar un proiect, un experiment temporar? Nu mă cunoști, a răspuns Luiza, încercând să-și mențină vocea fermă. Și, în mod clar, nu-l mai cunoști nici pe Rareș. Dragă, am fost căsătorită cu el timp de 15 ani. Zâmbetul Claudiei era aproape plin de milă. Știu exact cum funcționează. La început totul este fascinant. Luxul, atenția, sentimentul de a fi specială. Dar curând vei realiza că ești doar o altă piesă pe tabla lui perfect organizată.
De ce-mi spui asta? Ce câștigi din asta? Nimic. Consider-o un act de sororitate. Claudia și-a închis poșeta de seară cu un click discret. Și doar ca să știi, divorțul nostru poate fi finalizat pe hârtie, dar Rareș și eu încă avem întâlniri ocazionale, obiceiuri vechi, înțelegi? Cu această bombă finală, ea a plecat, lăsând-o pe Luiza singură cu îndoielile ei crescânde. Cuvintele Claudiei îi răsunau în minte, amestecându-se cu propriile ei nesiguranțe. Era totul o farsă elaborată? Era ea doar un alt proiect temporar pentru Rareș, ceva pentru a sparge monotonia vieții sale perfect controlate? Când s-a întors, în sfârșit în salon, ochii ei l-au căutat automat pe Rareș. El vorbea cu un grup de bărbați, dar ochii lui i-au găsit pe a ei imediat, de parcă ar fi așteptat întoarcerea ei. Era ceva în privirea lui, îngrijorare, întrebare, care sugera că observase absența ei prelungită. Luiza a forțat un zâmbet, dar nu s-a apropiat. În schimb, a mers la bar și a cerut un pahar de șampanie, având nevoie de un moment pentru a-și reorganiza gândurile. Atunci a văzut-o din nou pe Claudia, acum lângă Rareș, mâna ei atingându-i casual brațul, în timp ce râdea, la ceva ce el spusese. Gestul era intim, familiar, genul de atingere care vine doar cu ani de conviețuire. Ceva s-a rupt în Luiza în acel moment. Cuvintele Claudiei, încrederea cu care îl atingea pe Rareș, contrastul frapant dintre lumea ei și acel univers de privilegii, totul a culminat într-o decizie subită. A așezat paharul de șampanie pe bar și a mers rapid spre ieșire. Nu și-a luat rămas bun, nu s-a uitat înapoi. În holul hotelului a cerut consiergiului să-i cheme un taxi. Abia când era în siguranță în taxi, îndepărtându-se de hotel și de acea lume, care nu va fi niciodată cu adevărat a ei, și-a permis să plângă. Nu plângea pentru Rareș sau pentru Claudia, ci pentru ea însăși, pentru că chiar și pentru scurt timp își permisese să viseze la posibilități care acum păreau dureros de naive. Telefonul ei a vibrat repetat pe tot parcursul drumului spre casă. Mesaje, apoi apeluri. Le-a ignorat pe toate. Când a ajuns în sfârșit în apartamentul ei, a scos cu grijă rochia de designer și a agățat-o. Și-a șters machiajul, și-a desprins coafura elaborată și a redevenit doar Luiza, vânzătoarea de magazin, fiica care se lupta să-și salveze mama, femeia care se pierduse pentru un moment într-un basm modern și distorsionat. Camelia a găsit-o așa, stând pe mica verandă a apartamentului îmbrăcată în pijamale uzate privind orașul. Ce s-a întâmplat?" a întrebat prietena așezându-se lângă ea. Am realizat că nu pot fi ceea ce are el nevoie," a răspuns Luiza simplu. Și el cu siguranță nu este ceea ce am eu nevoie. A doua zi dimineață a blocat numărul lui Rareș de pe telefonul ei și a cerut liber de la serviciu. A petrecut ziua la spital cu mama ei, ținându-i mâna, vorbind despre banalități, evitând, cu grijă, orice mențiune despre evenimentele recente. Abia 3 zile mai târziu, când s-a întors la serviciu, trecutul a ajuns-o din nou. Rareș era acolo, stând în fața magazinului, observând-o prin vitrină. Privirile lor s-au intersectat, iar Luiza a simțit o strângere în piept pe care nu o putea explica pe deplin. Nu a intrat. A stat doar acolo, câteva minute, înainte de a se întoarce și de a merge spre mașina care îl aștepta. Dar acea scurtă întâlnire vizuală a fost suficientă pentru a o destabiliza din nou. În acea seară, la sosirea acasă, a găsit un plic simplu în cutia poștală. Înăuntru, un cec în valoarea promisă, 50.000 de lei și o notă scrisă de mână pentru tratamentul mamei dumneavoastră, fără angajamente, fără așteptări, doar pentru că am promis și nu-mi încalc niciodată promisiunile. Nu era nicio semnătură, dar nu era necesară. Luiza a privit cecul minute în șir, împărțită între mândrie și necesitatea practică. În cele din urmă a luat decizia. A doua zi a depus suma într-un cont separat, destinat exclusiv tratamentului Mariei Lucia. Era ceea ce trebuia făcut. Nu pentru ea, ci pentru mama ei.
Săptămânile următoare au trecut într-o rutină aparent normală. Muncă la magazin, vizite la spital, nopți neliniștite în micul ei apartament. Dar sub suprafața normalității, ceva se schimbase fundamental. Luiza se trezea că îl căuta pe Rareș în fiecare mașină de lux care trecea, în fiecare bărbat în costum care intra în magazin. Și se ura pentru asta. A fost într-o după-amiază de joi, aproape o lună după evenimentul caritabil, când viața ei a luat o altă întorsătură neașteptată. Organiza o nouă colecție în magazin când managerul ei a chemat-o. „Luiza, telefon pentru tine, e de la Spitalul Floreasca." Lumea părea să încetinească în timp ce ea alerga să răspundă. Apelurile de la spital nu aduceau niciodată vești bune. „Domnișoara Munteanu?" Vocea doctor Mihai suna grav la celălalt capăt al firului. „A apărut o complicație cu mama dumneavoastră. A avut o reacție la noul medicament și este la ATI. Avem nevoie să veniți imediat." Drumul până la spital a fost o ceață de anxietate și rugăciuni tăcute. Când a ajuns, a fost condusă rapid la unitatea de terapie intensivă, unde mama ei era conectată la diverse aparate, părând mai mică și mai fragilă ca niciodată. „Situația este gravă, dar stabilă," a explicat medicul. „Următoarele 48 de ore vor fi cruciale. Facem tot posibilul." Luiza a încuvințat mecanic, incapabilă să proceseze complet situația. S-a așezat lângă patul mamei, ținând mâna rece și inertă, simțindu-se mai singură ca niciodată. Așa a găsit-o Rareș ore mai târziu, epuizată, ciufulită, cu ochii roșii de plâns. El a stat în pragul camerei, ezitant, ca și cum nu era sigur de dreptul său de a fi acolo. „Cum ai știut?" a întrebat Luiza, vocea ei răgușită de oboseală. „Am cerut să fiu notificat dacă există vreo urgență," a răspuns el sincer, apropiindu-se cu precauție. „Cum se simte?" „Stabilă, dar critică. Medicii sunt optimiști cu precauție." Luiza și-a întors ochii spre mama ei. „De ce ești aici, Rareș?" El a tăcut mult timp înainte de a răspunde. „Pentru că împotriva tuturor șanselor și împotriva oricărui bun simț, îmi pasă de tine, Luiza, și de mama ta, prin extensie." Sinceritatea din vocea lui a făcut ceva să se rupă în ea. Săptămâni de tensiune reținută, de îndoieli, de autoreproșuri, totul s-a revărsat în lacrimi tăcute. Rareș nu a spus nimic. A tras doar un scaun și s-a așezat lângă ea, oferindu-și prezența tăcută ca singur confort. Au stat așa ore întregi, unul lângă altul, observând monitoarele, ascultând bipul constant al mașinilor. Ocazional, o asistentă intra pentru a verifica semnele vitale, aruncând priviri curioase către bărbatul elegant, care contrasta atât de drastic cu mediul spitalicesc. Abia când soarele începea să răsară, Maria Lucia a arătat primele semne de îmbunătățire. Degetele ei s-au mișcat ușor sub atingerea Luizei. Pleoapele ei au tremurat. „Mamă?" Luiza s-a aplecat mai aproape, plină de speranță. Ochii Mariei Lucia s-au deschis lent, dezorientați la început, apoi focalizându-se treptat pe fața fiicei. Un mic zâmbet s-a format pe buzele ei palide. „Ai venit." Vocea ei era doar o șoaptă. „Desigur că am venit. Sunt aici tot timpul." Luiza a strâns ușor mâna mamei, lacrimi de ușurare curgându-i pe față. Atunci Maria Lucia l-a observat pe Rareș, stând discret lângă fiica ei. „Și cine este?" Luiza a ezitat, nesigură cum să-l prezinte. La urma urmei, ce era Rareș pentru ea acum? „Sunt Rareș Stoica, doamnă," a răspuns el blând, aplecându-se înainte. „Un prieten al fiicei dumneavoastră. El ți-a trimis flori în fiecare săptămână," a dezvăluit Luiza, surprinzându-se pe ea însăși cu mărturisirea. „Acele aranjamente cu crini albi, care îți plac atât de mult." Maria Lucia a zâmbit, ochii ei obosiți mișcându-se între cei doi. „Mulțumesc pentru flori, sunt frumoase." „Plăcerea este a mea," a răspuns Rareș cu o blândețe pe care Luiza rar o văzuse la el.
Medicul a sosit puțin mai târziu, aducând vești încurajatoare. Ce e mai rău trecuse, semnele vitale se normalizau, recuperarea va fi lentă, dar promițătoare. Când au părăsit în sfârșit camera pentru a face loc procedurilor medicale, Rareș și Luiza s-au trezit singuri pe coridorul tăcut al spitalului. "Trebuie să vorbim," a spus el simplu. "Da, trebuie." Luiza a oftat profund. "Dar nu aici, nu acum. Sunt epuizată." "Înțeleg." Rareș părea sincer îngrijorat. "Pot să te duc acasă? Ai nevoie să te odihnești." Oferta era tentantă. Ideea de a înfrunta transportul public în acea stare de epuizare era descurajantă, dar ceva o împiedica încă să accepte complet. "Înainte să plecăm, trebuie să știu un lucru," a spus ea, privindu-l direct. "Tu și Claudia încă vă întâlniți?" Întrebarea l-a luat clar prin surprindere. "Pardon?" "Mi-a spus în acea seară la hotel că voi doi încă vă întâlniți ocazional, în ciuda divorțului." Înțelegerea a apărut încet pe fața lui Rareș, urmată de ceva ce părea indignare autentică. "Deci asta ți-a spus ea, de aceea ai plecat, fără să ți-ai rămas bun." Răspunde la întrebare Rareș. "Nu, Luiza, nu am întâlniri cu fosta mea soție." Vocea lui era fermă, fără loc de îndoieli. "Relația noastră acum este strict profesională. Ea încă reprezintă interesele tatălui ei în Consiliul de Administrație al companiei. Nimic mai mult." Luiza i-a studiat fața, căutând semne de minciună, dar a găsit doar sinceritate obosită. "De ce ar spune asta atunci?" "Pentru că Claudia a fost întotdeauna extrem de teritorială, chiar și cu lucruri pe care nu le mai vrea." Rareș a trecut mâna prin păr, un gest rar de frustrare. "Și pentru că cred a văzut ceva în felul în care te priveam. Ceva ce nu a văzut niciodată când o priveam pe ea." Mărturisirea a plutit între ei, încărcată cu implicații nespuse. "Și cum mă privești?" a întrebat Luiza, vocea aproape o șoaptă. Rareș a făcut un pas spre ea, micșorând distanța dintre ei. Ca pe cineva care a văzut în sfârșit singurul lucru pe care toți banii din lume nu-l pot cumpăra. Și ce ar fi asta? Autenticitate, conexiune reală. A ezitat înainte de a adăuga posibilitatea a ceva ce nu poate fi controlat sau prevăzut într-un tabel. Luiza a simțit inima accelerând. Era asta real? Sau doar un alt joc elaborat? O altă manipulare? "Cum pot avea încredere în tine?" a întrebat ea sincer. "Cum pot ști că nu sunt doar un proiect, un experiment social, cum a sugerat Claudia?" "Nu poți ști cu siguranță," a răspuns Rareș, sinceritatea crudă din vocea lui surprinzând-o. "La fel cum eu nu pot ști dacă ești aici pentru bani, pentru siguranța pe care o pot oferi. Încrederea este un risc, Luiza, cel mai mare risc dintre toate." Era un răspuns pe care nu l-aștepta. Nu promisiuni goale, nu jurăminte grandioase, doar adevărul gol-goluț. "Atunci ce sugerezi?" "Sugerez să începem din nou, fără contracte, fără plăți, fără așteptări predefinite." El i-a întins mâna. "Doar două persoane care descoperă dacă există ceva real între ele." Luiza a privit mâna întinsă, conștientă că se afla în fața unei alegeri care ar putea schimba cursul vieții ei. Tot instinctul ei de autoconservare îi striga să refuze, să se protejeze de mai multe dezamăgiri, mai multă durere. Dar ceva mai profund, mai insistent, o împingea să riște. Încet și-a așezat mâna în a lui. "Să o luăm încet de data asta," a spus ea blând. Zâmbetul lui Rareș, autentic, vulnerabil, aproape timid, a fost ca răsăritul soarelui după o noapte interminabilă de furtună. Tot timpul de care ai nevoie. 3 luni mai târziu, într-o după-amiază însorită de duminică, Luiza se plimba de mână cu Rareș prin parcul Herăstrău. Mama ei, acum recuperată și răspunzând bine la tratament, stătea pe o bancă din apropiere, vorbind animat cu Camelia. Lunile aduseseră schimbări semnificative. Luiza își părăsise slujba la magazin pentru a-și deschide propriul butic, un mic spațiu în cartierul Dorobanți, care vindea haine de la designeri români independenți.
Rareș o ajutase cu capitalul inițial, dar viziunea și managementul erau în totalitate ale ei. Relația lor evoluase lent, organic, fără presiuni, fără așteptări predefinite. Au descoperit, cu surprindere și încântare crescânde, că aveau cu adevărat o conexiune autentică, ceva ce transcendea diferențele sociale și circumstanțele întâlnirii lor inițiale. La ce te gândești?" a întrebat Rareș, observând tăcerea ei contemplativă. Cât de ciudată e viața," a răspuns Luiza, zâmbindu-i. Dacă nu aș fi făcut acea greșeală de tastare..." Nu a fost o greșeală," a afirmat el cu convingere. A fost universul conspirând în favoarea noastră." Luiza a râs, încă surprinsă de această latură aproape romantică, pe care Rareș o dezvăluia din ce în ce mai frecvent. Puternicul Rareș Stoica crezând în destin? Cine ar fi zis? Tu m-ai transformat, a recunoscut el, oprindu-se să o privească. Trăiam într-o lume de variabile controlate, rezultate previzibile. Tu m-ai învățat că cele mai bune lucruri din viață sunt tocmai cele pe care nu le putem prevedea sau controla. Luiza s-a ridicat pe vârfuri pentru a-l săruta ușor. Un sărut simplu, dar încărcat de promisiuni pentru viitorul pe care acum îl construiau împreună. Nu ca patron și angajată, nu ca bogat și sărac, ci ca egali, ca parteneri. Bine, că nu există o formulă pentru fericire, a murmurat ea împotriva buzelor lui. Nici măcar marele Rareș Stoica nu ar putea calcula-o într-unul dintre tabelele lui. Unele mistere sunt mai bune atunci când rămân mistere, a fost de acord el, îmbrățișând-o mai strâns. La distanță, Maria Lucia își privea fiica cu inima plină de gratitudine. Calea fusese sinuoasă, neașteptată, uneori înspăimântătoare, dar văzând-o pe Luiza acum, puternică, independentă, iubită, știa că totul conspirase pentru acest moment. O greșeală de tastare care nu era o greșeală, o întâlnire improbabilă, o iubire care transcendea barierele sociale și așteptările. Și în timp ce soarele începea să apună peste parc, pictând cerul Bucureștiului cu nuanțe de portocaliu și roz, orașul părea să celebreze împreună cu ei, martor tăcut al unei povești care, la fel ca atâtea altele pe străzile sale aglomerate, începuse din întâmplare și înflorise împotriva tuturor șanselor.